Hei, salutare lume și bine v-am găsit la un nou video. În acest video o să vă învăț cum să faceți un joc în aplicația Construct 2. Da, la început noi trebuie să ne ducem la start, aici așa o să vă apară vouă. O să vă apară altfel dacă cumpărați cu bani licența. O să vă dau și site-ul în descriere de la joc și noi o să dăm New Project. Și o să alegem New Empty Project. Ce trebuie să facem aici? Avem o filă galbenă. Eu azi o să vă învăț cum să faceți un caracter și să faceți o platformă. Și să-i dați mărimea și în ce parte să stea. Insert New Object, click dreapta pe ecran. Sprite. Nu vă gândiți la sucul Sprite. Și noi o să facem, o să luăm acești pătrat și o să facem capul caracterului. Hai cu galben să facem. Voi puteți să vă faceți ce caracter vreți. O să-l fac cam pe aici și o să fie cam atâta. Corpul o să-l facem cu acest băț. O să fie cam atâta. Așa. Este foarte așa micuț la început. Și acum să-i facem și picioarele. Să le facem tot cu galben. Să căutăm galbenul aici. Știu că e nașpa la început, așa sunt toate. Aproape toate. Cine știe să deseneze o să iasă mai bine. Și o să facem ceva gen trebuie să-i ștergem cu gumă, că nu le ieși bine piciorului. Și aici o să facem din nou noi un picior nou. Așa. Mă scuzați? O să-i facem ochii. Să dăm mai mic aici. Aici este mărimea. Putem să setăm cât vrem și verificați. O să fie un extraterestru. Aici o să fac așa. Știu că e cam simplu, dar așa o să fie la început. O să-l facem mic. Puteți să-l faceți din aceste, să vedeți cât de mic vreți. Și acesta este caracterul nostru. Și o să dăm click pe el. O să-i dăm rename. O să se numească player. Dacă îi dați rename, o să vă descurcați mai bine mai târziu, când vin alte idei și lucruri. Da. Acum să-i facem o platformă de desubt numită tot Sprite. Mă scuzați așa. O să luăm găleata. O să dăm pe maroniu și o să apăsăm click. După ieșim și o să dăm mai mic de aici. Așa. Micuț. Și o să punem fix sub Sprite. Cred că e de desubt. Da. Acum avem un caracter. Avem și o platformă pentru caracter. Să-i dăm run layout. O să dureze puțin ca să vedem ce a ieșit din el. N-a ieșit nimic din el, a ieșit cum a ieșit, să vedem.
asta. Și o să vă apară aici pe net, pe browser, ce browser aveți. Asta, jocul. Eu o să scriu New Project, Construct 2 și asemenea. Cam asta e de jocul nostru, ce am făcut, adică o să se vadă așa. Și acum să ieșim de aici, să mergem aici și vreau să... Cam atât a fost și cu acest episod. Mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Maj și vă salut!